Hai de la mine, Amador, fac și eu câteva strofe foarte, foarte frumoase. De la Richard pentru frățiorul lui, pentru învingător, câteva strofe de suflet și de inimă. De la Richard pentru frățiorul lui scump și drag. Am fost mereu supărat, prea mult a stat arestat, dar el când m-a apucat doar, forța mea e învingător, forța mea e învingător. Plâng și beau și nu mi-e bine și mi-e dor, frate, de tine. Dar în curând vii acasă, destul am avut viață arsă. Cine e mândria mea? Învingător, forța mea. E o vorbă care o plac, că e viața lui Richard. Ai stat prea mult arestat, la inimă m-ai secat. Au inima din pie mă doare, aveai prea multă supărare, aveai prea multă supărare. Astea-s vorbele lui Richard pentru viața și inima lui, pentru frățiorul lui, pentru un învingător care cât de curând vine acasă, să-i dea Dumnezeu sănătate, să-i trăiască familia și tot ce iubește. Și să auzim ce spune vorbele astea frumoase. De la mine, Amador, special. Să auzim ce spune pentru un învingător vorbele astea frumoase. Cât am avut inimă arsă, of, cât am stat la pedeapsă, mai e puțin și-am să ies și în lume am să bag stres. Dar știu și o vorbă grea, că eu-mi termin pedeapsa și-am să vin, frate, acasă, ca să stăm cu toți la masă, să aveți viață frumoasă. Of, ce dor mai m-a luat, o spune mereu Richard, mereu îl apuca dor, forța lui e învingător. În curând el vine acasă și o să stăm cu toți la masă. Am frăție de-aia mare, care nu e de vânzare, care nu e de vânzare. Să-ți trăiască frățiorul Richard și să-i dea Dumnezeu cât mai repede eliberare ușoară, să-ți trăiască